Atunci când dorești să scazi în greutate sau să menții constantă compoziția corpului, informațiile despre densitatea energetică a alimentelor îți vor fi extrem de utile. De aceea în acest video mi-am propus să abordez acest subiect interesant. La finalul lui vei ști ce alimente e bine să alegi ca să slăbești mai ușor sau cel puțin să nu te îngrași. Sunt Dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București. Tu ești pe canalul Superfit, locul unde discutăm despre nutriție și antrenament. Nu uita să te abonezi. Densitatea energetică reprezintă cantitatea de energie sau calorii dintr-o anumită cantitate de alimente și este de obicei măsurată în kilocalorii pe gram. Astfel s-a observat că unele alimente sunt foarte dense din punct de vedere energetic, iar altele, de obicei alimentele care conțin multă apă și fibre, au mai puțină energie per gram. Macronutrienții, adică grăsimile, carbohidrații și proteinele, au cantități diferite de calorii pe gram. Și nu uita că și alcoolul adaugă energie. Astfel, 1 gram de grăsime aduce 9 kilocalorii, 1 gram de alcool 7 kilocalorii, 1 gram de proteine și 1 gram de carbohidrați câte 4 kilocalorii, iar apa nu are aport caloric. Deoarece alimentele noastre conțin diferite combinații ale acestor substanțe nutritive, ele diferă foarte mult în ceea ce privește conținutul de energie sau densitatea de energie. Conceptul de densitate energetică a alimentelor a fost popularizat în anii 90. Cercetările arată că aplicarea conceptului de densitate a energiei alimentare poate ajuta la orientarea alegerilor și controlul foamei, fiind în același timp suficient de flexibil pentru a cuprinde preferințele. O cantitate mică din alimente bogate în grăsimi va avea un conținut energetic foarte ridicat. Indiciile vizuale pot să nu împiedice consumul mare din aceste alimente. O serie de studii au arătat că subiecții tind să mănânce o greutate similară a alimentelor, indiferent de compoziția macronutrienților. De exemplu, un studiu a arătat că atunci când subiecții au primit diete care conțineau 20%, 40% sau 60% grăsimi și puteau mânca liber, greutatea alimentelor pe care le consumau era aceeași. Cu toate acestea, cantitatea totală de energie adusă în organism a fost semnificativ diferită, ceea ce a dus, bineînțeles, la creșterea în greutate. Consumul de alimente cu densitate energetică redusă pare să fie o strategie de succes. Într-un studiu, subiecților li s-au oferit toate mesele pe parcursul a 2 zile în 3 ocazii diferite. Mesele au fost preparate cu diferite cantități de legume, astfel încât acestea să difere în ceea ce privește densitatea energetică. Ei au mâncat aceleași cantități de alimente, dar și-au redus consumul de energie la mesele cu conținut mai mare de legume. În ciuda faptului că au consumat mai puține calorii, ei s-au declarat la fel de mulțumiți din punct de vedere al sațietății. S-a mai observat faptul că oamenii cu greutate normală consumă diete cu o densitate energetică mai mică decât persoanele obeze și că persoanele care au un aport ridicat de fructe și legume au cele mai mici valori ale densității energetice alimentare și cea mai mică prevalență a obezității. Acest lucru nu este surprinzător, deoarece fructele și legumele au în general un conținut ridicat de apă și fibre, conținând astfel mai puțină energie decât majoritatea celorlalte surse de hrană. Deci dacă densitatea energetică este un factor atât de important, cum o putem manipula fără a schimba gustul preparatelor? Ei bine, sunt necesare doar modificări subtile ale dietei pentru a modifica densitatea energetică. Densitatea energetică a multor preparate populare, cum ar fi pizza, sandwichurile, produsele de patiserie și chiar mâncarea gătită tradițional, poate fi scăzută fără a afecta în mod senzabil gustul sau dimensiunea porții prin reducerea conținutului de grăsime și adăugarea de legume și fructe. Obținem astfel preparate cu conținut energetic mai redus și mai adecvate pentru alinierea la conceptul de alimentație sănătoasă, precum și pentru scăderea în greutate. Iată o strategie la îndemână. La mes se consumă mai întâi alimente cu densitate redusă de energie. Într-un studiu, subiecții au primit un fel principal sau o salată la început și apoi acel fel principal. Subiecților li se cerea să mănânce salata și apoi oricât din felul principal. Au fost oferite 6 tipuri de salate, care au variat ca densitate energetică și ca mărime prin manipularea sosului și adăugarea de brânză. Rezultatele au fost izbitoare. Consumul de salate cu conținut redus de energie a redus aportul total de energie de la masa respectivă cu 7-12%, în timp ce salatele cu conținut ridicat de energie au crescut aportul cu 8-17%. Concluzia a fost că servirea unui fel de mâncare cu aport energetic redus la începutul mesei crește sațietatea și reduce aportul de energie al întregii mese, fiind astfel o strategie bună pentru cei care vor să scadă în greutate. Deci cum putem folosi aceste cunoștințe în avantajul nostru? Iată câteva idei. Mărește varietatea și disponibilitatea alimentelor cu aport redus de energie.
Acestea sunt de obicei bogate în apă și fibre, legume, fructe, supe, cereale integrale și leguminoase. Controlează dimensiunile porției și limitează aportul de alimente dense energetic, cele bogate în grăsimi, alimente cu un conținut redus de apă, dulciurile și alcoolul. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești.